Bună seara, mulțumesc pentru invitație. Teribile informații vin de acolo. Jurnaliști care au fost sub acoperire timp de 5 luni au săpat printre acești oameni, au scos la lumină chestiuni care par din filme artistice, pur și simplu, cu, iată, informații foarte clare și legate de ceea ce s-a întâmplat în România, ceea ce dumneavoastră ați mai spus aici la Antena 3 CNN, că lucrurile sunt legate. Mai mult decât atât, vin date dinspre Ministerul Apărării de la dumneavoastră din Moldova, că sunt tot felul de băieți antrenați în Serbia, aud că e unul și prin Africa, am mai auzit și pe aici de oameni care făceau antrenamente în Africa. Care e situația de fapt? Vorbeam și despre această anchetă care s-a finalizat astăzi și care a fost făcută publică de cei de la Nord News. Am cunoscut de la început despre această anchetă, mersul anchetei și așteptam cu nerăbdare, anume să fie făcută publică ceea ce ține de implicarea în alegerile din România. Fiindcă această doamnă care îi explica lui Dumitru Pelin că 65 de tineri din Moldova, vorbitori de limbă română, au lucrat pentru Călin Georgescu, pe toate rețelele, pe toate căile pe care le-au avut la dispoziție. Și această doamnă este reținută de către poliție și sunt sigur că acasă la ea vor fi descoperite toate registrele pe care le are despre implicarea acestor tineri în campania electorală. Acești specialiști în IT despre care se spune că au fost foarte buni. Nu există nicio îndoială. A fost un plan care a vizat și România și Republica Moldova. A fost un plan care a vizat destabilizarea României, aducerea la Chișinău unui guvern pro-rus, inclusiv și a unui președinte pro-rus la București. Dar România a rezistat, sper că și Republica Moldova să reziste. Mai nou, nu știu dacă a apărut în spațiu public, dar știu de la cei implicați, a fost descoperit și un portmoneu cu criptomonede de 107 milioane de dolari. Wow. Bani meniți să ajungă la cei care vor destabiliza situația, la cei care își vând votul și la cei care sunt pregătiți pentru violențe, pentru ziua de duminică și ziua de luni. Și nu este prima echipă pregătită în Serbia sau în Rusia. Au mai făcut și în 2014, când s-au pregătit să creeze Novorusia, când armata rusă era pregătită să ajungă până la Odessa, și Republica Moldova, fiindcă Republica Moldova este una din etapele la care visează Putin. Deci și atunci au fost pregătiți prin Rusia și acum au fost pregătiți, și asta înseamnă că Putin nu vrea pace în Republica Moldova, vrea Moldova pentru a o folosi în război împotriva Ucrainei. Și nu investește bani în infrastructură sau în proiecte sociale, investește pentru a destabiliza situația. Anatol Șalaru, în 30 de secunde, chestiunea implicării acestor elemente destabilizatoare, și anume tineri antrenați în lupte corp la corp, în mitinguri, în proteste violente. Am văzut chestiunea asta și în momentul în care, pe baza colaborării dintre poliția din Republica Moldova și poliția română, aici, la București, a fost interzis accesul unor tineri moldoveni și a unor tineri din Serbia care vreau să protesteze împotriva Ursulei von der Leyen care venea la București. Și apoi am văzut că de fapt avea o pregătire, să zicem, paramilitară în tabere militare sârbești plătite și finanțate de Rusia. Au mai fost și la protestele din București, protestele în care îl sprijineau pe George Simeon, ați văzut străini care aveau pregătire militară și care au fost depistați cu cuțite. Rusia vrea cu orice preț să câștige alegerile. Dacă nu va reuși să le câștige pașnic, sunt sigur că vor încerca să destabilizeze situația, să organizeze o lovitură de guvern la Chișinău. Pentru asta au nevoie de cei 300 care erau la Chișinău sau în jurul Chișinăului, care să înceapă violențele. Pentru asta probabil că erau pregătiți și cei din Transnistria să vină la Chișinău și inclusiv și armata rusă. Rusia vrea o Moldova supusă, subordonată. Moldova a ales Europa și sunt